Bună, guys! Astăzi ne vom juca Roblox cu un coleg pentru că tot mă nebuneacă să ne jucăm Roblox când filmez și hai, dați așa să-i dau mesaj. Că am. Bun, hai să mergem și vedeți că nu prea mai am jocuri pentru că nu prea mai am loc. Telefon. Și no, hai să-i dăm drumul. Și o să ne jucăm Brookhaven. Să-i dea ea pe mine că nu. Dar trebuie să-i zic o regulă, bă. Trebuie să-i zic o regulă pentru că, nu știu, e cam cringe colegul ăsta meu. Asta e așa. Hai, mi-a pus telefonul mătii. Așa. Bun, chat-ul, I don't know. I don't care. Trebuie așa să văd când vine să pregătesc. Să-i scriu, să nu jure. Sper că intră pe mine, că nu vreau să intru eu pe el. Că nu am niciun chef. Chifii mă alea dacă e. Bro, ce rața asta, bro. Ok, vă place skin-ul meu, guys? Am făcut cute pentru că îmi place roz. Nu? Ok, hai să vedem unde e ăsta, că mă enervează și ies. Nu că-l invit. Nu, aici, pardon. Ăsta, parcă... Andreea, băfăful meu... Da, trebuie să-l invit pentru că văd că nu vine și mă enervează și nu mai pot. Hai mă, guys, cred că o să... în sfârșit, Doamne. Doamne ajută. Stați așa, să închid niște mesaje. Da. În sfârșit a intrat, Doamne, iartă-mă. Stai să zic. Să nu jure că na. El e? Da. Nu știu ce o să ne jucăm azi. Hai mă. Să nu râdeți de skin-ul lui, că e cam ciudat skin-ul lui. Cu anime, nu știu. Să vedeți. Mi-a descoperit canalul și vrea să postez. Dacă te uiți aici, să știi că nu place outfit-ul tău, poți să comentezi. Așa, hai. Hai mă, odată. Nu, ce față are, uitați-vă și voi. Nu. Da. Ia. Ce? Nu mai am nimeni, bă, dar ce-i skin-ul ăsta, bă? Hai să mai zic o dată. Mamă, n-are nes. Zi, salut. Bă, eu mă uit la șerbiet și de asta se aude. Mă scuzați. Zi, salut, please. Hai. Hai că da. Ok. Ce jucăm? Bă, dar mă enervează când nu scriu bine. Las că cred că își dă seama așa asta că nu-i prost doar. Hai, mă. Dar așa să fac și o casă. Ce m-a lovit. Brookhaven, da. Asta ne și jucăm. Vino la 13. Vino la 13. Și
să-mi iau o casă. Ce casă să-mi iau? Hai să fim țărani. Ce azi? Suntem o... De ce a zis Elie, hey baby? Ok, don't ask. Don't asking. Stai așa să mă schimb și eu. Nu, aici mă schimb. What the fuck? A schimb, nu cred, bă, ce urât au făcut telefonul. Cu tableta. Dar cum a făcut laptopul? Mă scuzați că eu aflu acum. Deci dacă ascult. Nu trebuie. Ce zicem asta? A, nu a zis nimic, așa a pus nume. Ok, eu să mă schimb. Nu ne... Ce zice, mă? Ok. Mă scuzați că vocea mea e așa, dar nu am chef de nimic. Dar m-a nebunit ăsta cu filmarea lui. Țărancă. Să vedem. Hai că scriu și eu. Să vedem ce ne dă în română. Țărancă. Da. Exact ce mă așteptam. Nu știu. Granny. Ia să vedem ce ne dă. La Granny. What the... Ok, vreau să mă fac un monster outfit. Vreau să mă fac un monstru ca să-l spionez pe la vreo monster outfit. Care mă dă, mă? Nu. Azi vreau să-l speriem pentru că n-am nimic de făcut altceva. N-am salvat outfit-ul ăsta. Lasă-l așa. Lasă, mai am niciun chef să salvez pe picioarele. Am chinuit să-l fac, dar na. Pentru voi, guys, pentru voi. Da, mă scuzați că mă uit la rasul, dar na. Ce să accept, mă, că nu văd. Of, mă enervează. Și asta. Ia să vedem ce ne dă. Na, ne-a dat foarte fain. Ia uite ăsta. Ăsta, mama mea, ce bine. Hai să vedem. Mamă, da. Aoleu. Zachispu. Ok, și o să mă fac o leacă mai micuță. Așa. Și să mergem la geam. Ia să vedem, poate nu coboară acum. Deci dacă, bă, mi se vede la de family sau? What? O ieșit ăsta? Nu crezi dacă a ieșit. Eu închid filmarea. Nu. What? Unde ești, mă? Mă scuzați. Ok, o să închid ușa. Mamă, bota, ce față. Ferească Sfântul. Să nu mă vadă. Mamă mea. Să mă fac o leacă mai mică, că mă vede ăsta așa. Foarte mult mă vede. Dar să mă vadă, dar în același timp să nu mă vadă. Cam așa. Unde-i, mă? Bă, unde? În casă nu intra. La mine sau? Că nu știu ce casă are ăsta. Deci dacă e la mine. La mine.
la mână. Unde? Că și-a făcut casa altundeva. Da, prost. No controls, on cams, yeah. Uite aici, uite aici, uite aici. Uite aici. Mi s-a dus asta, ia. Go. Băi. Mama a sunat acum. Mama m-a prins, bă, fraților, îmi pare rău, dar acum o să mă deghizez în altceva, sincer. Așa, fată mică, că poate se spawnează la casă și mă vede. Așa. Mamă. Ce ai, mă? Și zic că eu sunt acasă, gen, mamă, ce bun. Trebuie să-mi iau un outfit normal. O leacă-l iau, dar nu mă întrebați de ce am numele de-astea. Să-mi iau și un păr blond. Repede, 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 repede. Eu mereu sunt blondă la păr și poate își dă seama asta. Ia să zicem însă acasă. Nu prea vreau să fiu cu o familie cu asta. Așa. Să vedem ce. Deci, corn avem. Ia. Să acasă. Nu cred că vreau seedlings, așa. Așa. Ia să vedem, bă. Vino să vezi că sunt acasă. Vino să vezi că sunt acasă. Ești chiar. Ești chiar. Ce, doamne? Bă, ce se întâmplă? Bă! Oh my god, bro. Bă, ce s-a întâmplat? Nu zic asta. Ok, hai să salvăm outfit-ul ăsta și o să mă fac un genul de ăsta așa, o fată normală, gen, și să zic hi, want to be, și împreună gen, și să am și un semi, că să fiu fată de aia niciodată. Unde-i semi? Dar nu știu. Să am și un tricou de ăsta clasic și un de ăsta să-mi schimb fața pentru că nu o să se prinde că sunt eu sau altcineva și nu vreau. O să am asta. Perfect. Fără ochelari. Fără ăsta și ăsta. Și un Sami. Nu. Dar unde-i Sami?
Aici. Nu să iau something, ceva să pară că chiar sunt o robloxiană de asta care nu știe. Am mai zis ceva? Nu. Ce? Ce a zis? Da, mă, bine. Da, cred că s-a prins, în fine. O de asta cu 6-7 că... Ok, luăm... Mamă, un de-ăsta, bă, mere. Mamă, ce tare o să fie. Că o să pară că sunt o robloxiană de asta șmecheră. Un tung sahur. Mamă, ce fain e. Bombă de menție. Un de-ăsta. Ce să mai pun eu? Și o capibara. Na, ok. Da, hai să-i căutăm casa acum. Înapoi. Aici, mama mea. E în casă, să-i mă dăm așa. Să-mi pregătesc chat-ul. Oh, mamă, mi-a venit o idee ce să scriu. Mama mea, stai. Stați așa. Nu aici. Unde? Aici? Oh, nu știu. Valentania. I am from my sister account. Adică sunt de pe genul ăsta, de pe contul surorii mele. Hi, what's your name? Hi. What's your name? Deci n-are cum să mă recunoască pe mine. Ia. Mamă, cred că îți dai seama. I am Valentania. No way. Wanna be. Ok, acum să strălucim. Mamă, tu spărul mătică. Tu-ți... Cine era ăla? Bă, frate, și s-a prins. Mă enervează. Cine era ăla, bă? Nu știu, de ce i-a zis? Deci...
It's my name, bro. Nu prea știe el engleză, bro, e ciudat. Da, așa să fie mai creepy. Sânge. Da. Mai filmez. Organe zic. Și goodbye. Bă, no way. Bă, no way, no way. Și acum iară mă fac urâtă. Gen monstru și îl aștept acasă. Oh, nu, să nu cumpăr nimic. Așa, Doamne, bă, dar să nu cumpăr nimica. Așa. Bă, dar nu mai pot. Eu apăs pe X, efectiv. Așa. Și repede să mă îmbrac. Cumva el a fost? Mama mea. Sper că nu s-a prins că iar mă deghizez. Sper că nope. Așa. Mamă, nu să mai fie asta. Așa. Horror face. Horror face. Let's see. Oh my goodness. Oh my. My god. Slaggers. Oh my god. Câte slay. Să fiu asta. No, ok. Bă, nu se... Bă, ești nebun. Ăsta. Nu, bă, stai că... No. Do you see it? No, because I'm not like dumb like you. Stai, mă. Închide ăsta, n-ai... Nu mai pot. Și mă fac neagră la piele. Voi știați că efectiv anul pe 30 mai pleacă din grupă, bă. Pleacă din cața ai. No way. Ciudat. Ok. Guys, stați așa că trebuie să închid un picuț. Un picuț trebuie să închid. Gata, guys, am revenit. Doamne, și credeam că am speriat pe asta. Dar nu știu, o să încerc să intru în casa lui. Ce da? Ok, să încercăm să intrăm. Stai că... Bun, măcar am intrat. N-am mai făcut nimic. Stai. Și o să mă fac un pic mai micuță. Și o să mă pun să găsesc camera lui în care stă. E să vedem, mai zici ceva? Nu. Oare ce cameră? Și o să mă pun efectiv. Păi ce se... Ah, ok. O să mă pun efectiv aici. Nu, o să mă pun la geam, gen. Cam ea și m-a văzut. Nu cred, nu, sper că nu m-a văzut. Sper chiar că nu m-a văzut, gen. Vă mănânc creierul, mă da spală și tu dinți. Bă, sper că nu m-a văzut ăsta. Este. Sus gura, mătii, nu. Nu acum. Uf. Să văd unde e ăsta. Stăm așa. Unde-i mă ăsta? E la garaj? Nu. Îi dau așa. Unde-i mă? E la budă? Nu.
unde poți să mă găsești ușor. Undeva unde poți să mă... Ai măta. Găsește-mă, poate înțelege. Găsește-mă. Da, cred că înțelege ce am scris. Și sper. Și mă vei găsi. Acasă la tine. Ia. Unde? Are vreo cameră pe aici să vă... Mamă! Mă văzui, nu cred. Du-te aici. Yes! Nu-i mai scriu nimica. A trecut pe lângă. Nu vine să cred. Nu cred, chiar așa de chiar e. Bă, nu cred, trece efectiv pe lângă mine. Stai așa, mi-a venit o idee super, deci o să fac aici cu asta. Mamă, sper că nu se vede. Wow, se vede mult. Mă pun mai așa și o să-i pun un schelet în față. Nu un mormânt, Mormânt deschis și o să-l pun fix aici. Nu. Bă, dar mă mir că nu mă vede, bă. A trecut foarte mult pe lângă mine. Fac. What the f? Ok. What the f? Băgam iaș. Bă, nei, mă. Du-te jos. Aici. Stai că mi-a venit o idee. Play, mă. Scutia măticul, mai pot. O să pun o plantă aici ca să nu mă vadă, să fiu mai acoperită. Mamă, ce deșteaptă sunt. Perfect. Plantă. Repede. O plantă, vreau o plantă. Mamă, sper că nu mă vede aici cum am pus. Uite. Pac. Mă, nu așa. Bun, perfect, așa. Oh my god, așa. Și o să pun niște... Unde era alea? Aici. Să văd. Na, puteam și eu să mă ascund, dar nu.
Fugi. Aici. Oh my god, aici. Bă, nu cred așa ceva. Cum să... Deci nu vine să cred că trece pe lângă mine. Bă, sunt negru. Bă, trebuie să mă va... Doamne, bă. Stai să mă facă. Gen, ia, ce crezi? Mă mir că nu mă vede, bă, fratele meu. Nu cred că nu mă vede. Ia ce-a mai zis. Nu știu ce-a mai zis, nu știu. Stai așa. Pun aici unul. Acolo e camera 1, să nu merge. Mai unul. Fac camera asta numai de ăștia. Ia zice ceva. Mă duc până la subsol. Vin și eu. Bun. Unde e subsolul? Uite. Pișa. Nee. Vreau să mai pun. Te rog să te ștergi cuvintelor. Du-te, hai, du-te. Te rog, eu du-te, că vreau să intru în subsol. Du-te. Mai... Ce bine, bă. Mama mea poate nu mă vedea, ci stai să mă dau hort aici, așa. Mamă, ce bun. Bă, ești nebun la cap, ce-a făcut ăsta? Ia. Bă, 3, 2, 1 și... Yes. Să fac cu vasul. Nu știu cum să merg. Nei. Nei. Nu știu cum să fac. Ia că scrie. Mă duc fix la el să văd, mă vede? Mă vede? Uf. Pune, mă. Uite, fix aici mă pun. Nu mai văd.
Guys, cred că cam atâta, că văd că s-a enervat. Cam atât că a fost acest episod. Băgați un mare like, subscribe și să-i zic închid. Bă. Zipa. Pa, guys, stai să zic și asta pentru voi. Așa. Să le șterg și astea gen. Da. Da. Pa, guys. Woo!